Pufoșele, gogoșele, pufoșele. Bine v-am găsit! Eu sunt Cătălina și astăzi m-am gândit să facem împreună o rețetă de gogoși pufoase. M-am trezit așa cu o poftă și nu am răbdare să merg să cumpăr, că nu o să găsesc unele calde, așa că mai bine să le facem împreună. O să fie un pic speciale și înainte să începem, vă invit să vedeți și alte rețete de dulciuri de pe canalul nostru de YouTube, iar dacă vă plac, nu uitați să vă abonați. Să începem! Pentru asta o să avem nevoie de 400 de grame de făină pe care o vom cerne. O să punem și 4 linguri de amidon de porumb, că vrem să iasă pufoase. Vom pune de asemenea și o linguriță de bicarbonat de sodiu ca să le frăgezească. Cam atât. Un pliculeț de zahăr vanilat, mai exact 8 grame. Și vom amesteca toate substanțele uscate. De asemenea, punem la încălzit 150 de ml de lapte. Am pregătit un pahar pe care o să le amestecăm cu 14 grame de drojdie uscată. Până se încălzește laptele, noi ne-am gândit să dăm coaja de la o lămâie pe răzătoare. Vă sfătuim să folosiți doar lămâie organică în chestii pe care le încălziți. Așa stați departe de pesticide și de substanțe toxice. Avem nevoie ca aceste gogoși să iasă foarte aromate, foarte dulci, dar și aromate în același timp. Miroase super, nu punem foarte multă coajă de lămâie, că astea ar putea să amărească aluatul. Punem așa, puțină aromă. Între timp s-a încălzit și laptele. O să punem, așa cum am spus inițial, 14 grame de drojdie uscată. Amestecăm puțin și o vom goli peste făină.
Haideți să o ulim. La cantitatea aceasta de făină mai punem suplimentar și 300 de ml de sana. Pregătit aici un pahar. Deja miroase foarte frumos. Mi-am notat aici rețeta, este o rețetă veche de la bunica. Bunica folosea lapte bătut, noi am ales să folosim sana. O să vedeți și de ce, că o să folosim sticla de la sana ca să punem gogoșile în tigaie. Bebe este foarte pofticios. Trebuia să se nască până acum, dar văd că vrea să mai stea. Mai avem de pus 4 linguri de ulei. Și puțină esență de vanilie. O jumătate de linguriță. Și vă sfătuiesc să faceți cu mâna, nu merge cu lingura. Să vedem. Trebuie să aveți răbdare, trebuie să amestecăm vreo 10 minute. Consistența trebuie să fie destul de moale și ne vom juca așa cu ea vreo 10 minute. Trebuie să fie din ce în ce mai elastică. Începe să se țină mai bine. Am fermentat vreo 10 minute, iar acum o să punem o folie alimentară peste castron, îl vom pune lângă o sursă de căldură și îl vom lăsa să se odihnească o oră jumătate. Am lăsat aluatul să crească o oră și jumătate. L-am lăsat puțin nesupravegheat și a dat pe din afară. Asta înseamnă că vom avea niște gogoși foarte pufoase. Și acum urmează partea cea mai dificilă. Trebuie să punem aluatul în sticla de sana. În capac am făcut o gaură cu diametru, să spunem, 1 cm aproximativ. Și să vedem cum o să ne iasă. Până aici a fost simplu. O să avem niște gogoși super pufoase. Puteți să vă ajutați de o linguriță. Întreaga compoziție a încăput într-o sticlă de 1 litru de sana. O să-i punem capacul. O să dăm foc la tigaie. Ne-ar trebui o tigaie încăpătoare în care să punem cât mai mult ulei, să fie o baie de ulei. Vom folosi o farfecă ca să tăiem aluatul din sticlă.
Mi-am luat o farfecă de la un magazin chinezesc de aici. N-am folosit-o niciodată. E foarte potrivită pentru orice, inclusiv să te ia spui. Să vedem dacă merge. Bunica nu făcea așa, bunica le punea cu lingura. Le vom întoarce în momentul în care ele devin aurii. Sunt foarte pufoase. Încă ele cresc și în tigaie. Dăm focul mai mic și începem să le scoatem. Arată foarte bine. Le vom pune într-o strecurătoare pentru a se scurge excesul de ulei. E o soluție inovatoare, nu-i așa? A meritat să ne chinuim un pic să umplem sticla. Ne-am chinuit puțin să punem aluatul în sticlă, dar avantajul este că se pun foarte repede, tăind cu farfeca aluatul, se pun foarte repede în tigaie și se fac destul de repede. Plus că nu se lipesc de lingură, dacă le-am fi pus cu lingura. Pufășele, gogoșele pufășele. Abia aștept să le încerc. Ne-au ieșit foarte multe gogoșele, după cum vedeți, ca pentru o familie numeroasă. Și puteți să le serviți ca atare sau o să vă arăt aici 3 feluri de a le decora. Unele cu zahăr pudră, unele cu ciocolată și unele cu un sos de smeură. Ne place smeura pentru că este mai acrișoară, nu vrem să fie chiar foarte dulce. Hai să vă arăt. Pur și simplu le vom tăvăli prin zahăr pudră. Așa le primim și în parc. O să vă arăt și cât de pufoase au ieșit. Super pufoase. Ele își revin la forma inițială. Așa elastice sunt. Pe astea le vom lăsa ca atare, astea sunt cu zahăr pudră. Pe acestea vom pune ciocolată. Pur și simplu le punem așa, niște ciocolată. Copiii o să le adore. Ăsta e motivul pentru care am pus doar 8 grame de zahăr la compoziția de gogoș. Și siropul de smeură. Cred că am acoperit toate preferințele. După cum puteți observa, sunt foarte crocante la exterior, se aude? Iar în interior sunt așa de pufoase
să gustăm una. O să iau una cu zahăr, evident. O să vă arăt cât de pufoasă este. Adică v-am arătat deja, dar trebuie să vedeți. E perfectă. Nu se poate mai bună. Chiar vă rog să o încercați, nu veți da greș cu ea. Iar până data viitoare, rămâneți sănătoși!